Știți babile alea care au dihuri la gât? Hai să lăsăm gluma la o parte. Dei. Salutare tuturor! Da. Am ajuns în backstage la Usher, Chicago, 2018. Și am să vă zic și cum. O zi de vară, o zi de vară în Chicago. Ce mai frumos de atât, multă lume, nu exista corona pe atunci. Toată lumea umbla cum voia, în câți voia. Am aflat că Bank of America împlinea 50 de ani de la înființare. Au organizat un concert în Chicago cu mai mulți artiști, printre care era și Usher. Erau mulți alții, Jason Mraz, Chance the Rapper. Eu expres am vrut să mă duc la Usher. Nu neapărat să fac o poză cu el sau ceva, vroiam efectiv să-l văd eu de aproape, să vorbesc eu cu el. Am dat vreo $150 pe bilet. Eu am crezut că 150 voi sta cât de cât bine. Dați seama, am gândit-o ca românul. Cât 6 milioane, 6 milioane. Stau bine, cum ar veni. Am ajuns acolo, era ultimul. Fraților, încercați să înțelegeți. Coșurile de gunoi erau un pic mai în fața mea. Adică eu eram foarte în spate, la stilul rău de tot. Mă rog, am luat loc acolo mai puțin de 5 minute. Nu vedeai nimic, eram foarte în spate. Pe atunci se făcea că aveam și o iubită. Ea nu prea vrea să ajungă în backstage, eu îmi doream foarte mult. Am intrat la un moment dat la VIP, deci nu în backstage, am intrat la VIP cu un domn cu dizabilități în scaun cu rotile. Și fix așa mi-a zis, can you help me? Ea o lege cum că orice om în scaun cu rotile trebuie să fie însoțit. Chiar dacă doar cel în scaun cu rotile are biletul. De ce l-am luat? Eu n-am avut nimic cu el, adică eu chiar am vrut să-l ajut. Și după aia mi-am dat seama, gata, ăsta-i semnul. S-a uitat așa la mine, după ce am trecut. Românești am înțeles-o, stai aici, stai cu minte, cum ar veni, e bine. Și am rămas acolo, iubita mea era după gard, eu eram la VIP. Mai mult datorită ei, am ieșit înapoi de la VIP pentru că efectiv nu putea să intri, softica că eu eram foarte aproape de scenă, ea era hă-hă-hă. Și era chestia aia că nu mai vorbesc cu tine, nu mai... Fraților, voi n-ați fi ieșit de la VIP. Vă zic eu, cine ar fi ieșit, pe bune? Dar să vedeți cum e soarta. Am ieșit de la VIP înapoi, eram din nou în o cirlă, iar vedeam departe. Domnul cu scaun îmi făcea cu mâna de la VIP. La un moment dat, în dreapta scenei, văd că se deschide o portiță mică așa. Mică, nici nu zice că e o portiță acolo. Și la portița erau niște copii în tricouri roșii. Erau într-un fel ca un grup. Când am ajuns mai aproape, mi-am dat seama că ei erau de pe la ăștia săraci, casa de copii. Iar noi am observat că și noi aveam tricouri roșii. Doar noi nu ne-am vorbit de acasă, hai să ne luăm tricouri roșii amândoi sau ceva. Și ne-am băgat în grupul ăla de copii. În următorul lor vine și spune: ok, guys, in 5 minutes we're gonna be on a stage. In 5 minutes we're gonna be on a stage. Come on, prepare, prepare. Dar noi prepare pentru ce? Că noi nu știam. Noi doar vreau să intrăm acolo. Ei, de fapt, trebuiau să cânte cu un artist, Jason Mraz, genul ăla cu we are the world, we are the children. Și cum ar veni că trebuia să fim și noi acolo. Am trecut de portița aia, eram foarte fericit, vă dați seama, cel puțin eu eram foarte fericit. Fiind în grup acolo, am trecut de niște scări, am urcat, mă rog, eram aproape de backstage. Și copiii ăștia toți se cunoșteau între ei, dă-ți seama. Hey, Darren, hey, Erin, hey, Lassie. Mai era și un Ioan pe acolo, mă cheamă și Ioan. Și la un moment dat, unul dintre ei, în vârstă cam de vreo 13-14 ani, se întoarce la mine. Who are you? Dar eu l-am ignorat. Că eram în momentul în care, dacă spuneam ceva rău, era gata, hai, ieși afară. Ajungând în backstage, mi-am dat seama că acolo era ca un fel de orar, scrie acolo, pe listă. Jason Mraz, încă unul și Usher pe la ora 10 noaptea. Erau câteva ore până pe la vreo 10, era ora 6 atunci. Am ales să rămân pe scenă până la final. Menționez că ziua este foarte cald, iar noaptea se face un frig, zici că e Sahara. Ajungând în backstage cu acei copilași, am primit și noi steaguri, am primit de toate, dă-ți seama, eram prepared, eu nu știam, eu nu eram chiar sigur că ne vom duce pe scenă. La un moment dat, a fost fix chestia aia. Ok, guys, in one minute, on the stage. Oh, shit. Dar n-am avut curajul să o fac, vă zic sincer. Erau vreo 100.000 de oameni, ca la Forța Zoo. Eu mi-aș fi dorit foarte mult să mă duc. Dar m-am gândit că pe scenă aș fi fost remarcat și aș fi fost dat afară și nu am vrut asta. De aceea am ales să stau în spatele scenei. Efectiv, să aștept 4 ore. Îl văd pe Jason Mraz, a intrat copiii, au cântat, copiii au plecat toți producătorii de pe acolo, a rămas doar eu și cu fosta mea. Toți aveau ecusoane la gât, noi n-aveam nimic, cum să facem. Deja anumiți oameni de acolo, rider tehnici, se uitau ciudat și a zis că hai să stăm îmbrățișați. Și am stat îmbrățișați. Ce cântau ăia, noi dansam, că ăștia dacă noi stăteam îmbrățișați nu se vedea niciun ecuson, nimic. Lumea ne-a lăsat în pace într-un fel.
La un moment dat ne-am dezlipit și m-am dus la un rider tehnic în spate și l-am întrebat: hey man, come on, în cât timp vine Asher? You have to wait. Și ghiciți ce s-a întâmplat. A venit prezentator Big Show de la wrestling. Am făcut și o poză cu el. Mă rog, am mai stat pe acolo. No, listen y'all, these kids wanna act up in school, wanna go to school. După care iar mă duc la ăsta. Sir, where is Asher? Și fix așa mi-a spus. He's warming up. El se încălzea. M-am uitat în spate, era Asher. A înghețat tot în mine clar, adică nu vă gândiți că mai știam ce cu mine în momentul ăla. Și a trecut fix așa, deci eu eram aici și el era cam, deci a venit prin spate, bam bam, era cu gărzi pe aici. Tot ce a putut să-mi iasă pe gură a fost: good luck, Asher. Și el s-a uitat așa la mine, știți, cu zâmbetul ăla lui fain. Thank you, man, thank you, appreciate. Credeți-mă că pentru mine momentul ăla a fost enough. Fix chestia aia, că mi-a spus thank you. Și nu că mi-a spus thank you mie. Totuși m-a mai mirat ceva. El, deși este Asher și un cântăreț foarte bun și un artist și a jucat și prin filme, el se încălzea, deci el făcea încălzirea sa vocală. Pregătirea asta nu o uiți, indiferent de cât de mare ajungi. Asta mi-a plăcut foarte mult la el. Mă rog, a intrat el pe scenă. Dansează foarte bine, cântă foarte bine în același timp. Avea animatoare foarte bune, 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 bune. You remind me of a girl that I was you. Mă tot gândeam, dar piesa aia, yeah, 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 ba, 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 rap, n-o cântase. Dar eu nu știam cu de astea că artistul mai iese din scenă să-l aștepte publicul. Hai așa, vin-o înapoi, vreau să ne cânt. Adică nu știam de astea neapărat. La un moment dat îl văd că iese de pe scenă. Da, eu, cum eram nebun și eram și singurul pe acolo, a fugit foarte tare de pe scenă. Și eu după el. Hey, Asher! El s-a întors cu jumate de cămașă descheiată. What, what? Credea că a scăpat telefonul pe jos sau ceva. Cam așa a sunat. Hey, Asher, ți-ai scăpat pantoful ceva. Mi-a zis că, hey, can I? N-am terminat I-ul. Vreau să zic, putem face o poză. Asta vreau să zic. N-am apucat să zic can I, că două gărzi au venit din spate, m-au luat bam, bam, stânga, dreapta și a zis, hey, what the fuck you doing? Get your ass here! Chestii de-astea urâte. Dar eu eram, no. Ce puteam să mai fac? Ei nu te lovesc acolo, chiar hai să nu exagerăm. Și au vrut să mă dea afară. De-abia în momentul ăla și-au dat seama că eu nu eram de acolo. What are you doing? I'm here, sound engineering. N-aveam niciun ecuson, nimic. El de fapt a ieșit să-și schimbe cămașa. A venit cu altă cămașă și a început piesa. Ta-nap, ta-nap. Numai că din video care îl voi pune următor, cu E, o să observați că față de primele, sunt mai jos, mai în spate. Nu m-au dat afară de tot chiar. Adică, într-un fel m-au fugărit de acolo. Hai, du-te de aici, du-te, știi? La grătar, când alungi câinii ăia la grătar. Hai, du-te, du-te, du-te de aici, hai, du-te, du-te. Mai arunci ceva? Voiam să fac o poză cu el, n-am reușit, chiar dacă e o învățătură de minte, aș mai face-o încă de 10 ori. Faptul că i-am zis good luck, eu m-am simțit bine că i-am urat succes. Am vrut efectiv să-i văd reacția, adică putea să fie stilul la poker face și succes. Continuă, putea să se încălzească. În afara faptului că mi-era foarte frig, a fost bine, dar când ești fericit și când vezi că ce-ți dorești se întâmplă, nu mai contează, poți să ai tricou la minus 20 de grade. Când am fost la concert la Asher, era cam a șasea oară când m-am dus în America. Atunci a fost una din dăți când iar am apreciat că sunt român, pentru că efectiv tot ce îmi doream se întâmpla. Am spus că băi, vreau să fiu la VIP măcar. Am ajuns la VIP, după care am zis că vreau să ajung în backstage, am ajuns în backstage, după aia să-l văd pe Asher, să vorbesc cu el, să-i urez succes. Și ce crezi mă că s-a întâmplat și asta? E, nu suntem noi țara tuturor posibilităților. Stai cum te pune. Dacă te pune așa, stai. Stai, vedem acum. Păi ăsta e american. Îi gărăimațele. Da, el este bun și ca fular uneori.
Îți gheorie mațele pe gâtul meu. Nu uita să dați subscribe, like, share, dați follow la I am Tudor. Cu doi, seară bună!